Bună ziua! Astăzi vă voi prezenta reparația laptopului Toshiba Satellite L350. Pentru aceasta procedem la următoarele operațiuni. Alimentăm laptopul. Îl pornim. Din reparațiile anterioare efectuate pe diferite tipuri de laptopuri, am ajuns la o concluzie și am constatat, deși LED-urile care prezintă arată faptul că laptopul a pornit sau a prins, ecranul laptopului a rămas negru, deci nu avem imagine, nu avem lumină pe ecranul laptopului. Deci, cum am mai spus mai devreme, din reparațiile efectuate la alte laptopuri, am constatat că RAM-ii pot da același defect similar cu ecran defect, chip defect sau invertor defect. Dar ordinea remedierii ar fi următoarea. Intervenim și schimbăm RAM-ii cu unii buni, pentru că intervenția este foarte ușoară. RAM-ii sunt amplasați în partea inferioară a laptopului sub un capac, unde se poate interveni imediat și schimba. După ce remediem acest defect și vedem că laptopul funcționează în parametri, atunci continuăm depanarea să vedem ce alte probleme mai sunt. Deci vom desface laptopul și vom interveni la RAM. În zona asta sunt RAM. Vom schimba RAM cu unii verificați în prealabil, care știm că sunt buni. Aici avem o cutie cu rami care sunt bune. Am schimbat ramii. Pornim laptopul din nou. LED-urile care ne arată că laptopul a pornit sau a prins. Putem constata laptopul a pornit, după cum puteți vedea. Îl lăsăm să deschidă, adică să intre în program și apoi vom continua cu demontarea și reparație, recondiționarea generală a laptopului, adică vom schimba, vom vopsi, vom demonta laptopul în toate părțile componente, vom vopsi toate componentele, le vom înlăcui și apoi le vom monta din nou. Și o să vedeți ce aspect de nou va primi acest laptop, care mai poate funcționa încă ani buni. Vom schimba și electropasta de la sistemul de răcire. Deci laptopul în momentul ăsta
este gata de funcționare. Îl oprim. Așa. Și îl vom demonta. Scoatem bateria. Șuruburile vom pune cele din spate în cutia albă. Scoatem hard discul. Eu voi continua cu demontarea laptopului. Aici oprim filmarea și voi arăta, după ce îl voi revopsi și îl voi remonta, voi schimba această tehnologie veche, hard disk sau disc dur, cu tehnologia modernă numită SSD. Deci voi monta în locul hard discului acest SSD care va îmbunătăți parametrii de funcționare și viteza de răspuns la întrebările care le voi pune, adică la comenzile care le voi da laptopului, devenind mult mai rapid. Iar după schimbarea acestuia vă voi prezenta instalarea sistemului Windows 10 Pro. În acest moment oprim. Aceasta a fost partea întâi și vom continua cu partea a doua.